Am văzut Igor Dodon a stat pe scaunul lui. De ce? Sunt bogat, n-am mult lucru acolo, eu nu mă vorbesc. Sunt oameni, sunt copii din nou și mânca. Corupția, coțâie, curătesc. Bună ziua. Și mână caldă. Viața e foarte grea. Nu e mușeți, împărți pământul. Care Dumnezeu lucrează, care nu. Sunt oameni, sunt copii din nou și mânca. Corupția, coțâie, curătesc. Mă-i cam genunchi și nu rugă să ploaie. Dacă sunt mulți răi, nu plouă. Ia ca Dodon, președintele țării, el e de sală. Eu știu pe tata lui, pe mama lui, așa. El și-a făcut, spune noi, patron. Fie locul. Cine mă judică acolo? Merge că el e bun, el e rău, că așa. Mai așa nu mai spun acolo, nu știu. Parcă eu am păreri bune despre democratica. Cum îi spun lui? Cui? Plahătiuc. Da. O ia cu azighiri, păi, cu omul ăla. Mă, mă duc la spitalul la femeie acolo, deci sucătirii, bag cu căsării, casa noastră, mi-e trebuie întrebare acolo. Parcă e. Cum e viața în sat? Apoi e viața cât. Cât lucrăm, atât avem. Ați auzit de domnul Igor Dodon? Da, da, da. Ce știți despre dânsul? Că e președinte. Și încă ce? El este bogat. Vine anul nou, ce cadouri așteptați sub brad? Eu ceva scump. Și cadou, și vrei? Hoverboard. Wow. Dar voi? Eu vreau un telefon. Tu vrei planșet? Eu cam video. Eu vreau. Ți-am dat pe meu HP. Eu vreau iPhone XS Max. Îți place de Dodon? Da. De ce? Sunt bogat, n-am mult lucru acolo, eu nu mă vorbesc. La știri. Mă vede toată lumea. Oamenii de la știri. Cum vestit. Eu m-am căsătorit aici. Pe urmă am lucrat un an de zile la poștă, în sat aici. Pe urmă m-am dus la Italia, am fost vă două ori la Italia. Și m-am gândit că eu cum am venit în sat, am înțeles că nu e atelier așa ceva pentru sadă. Mult plătesc în aloc, pe urmă pe lunină ea ca trebuie, n-am căldură. Drumurile, tot acioate în fiecare lună. Eu mă tem că aș fi fric și n-a să pot lucra până la primăvară. Despre Igor Dodon, eu după să mă trăiesc aici, dar să-l știu, le-am văzut, nu zic, da, cum e el, cum nu pot spun că n-am. A fost când a fost căpșuniat, acum zici, a fost, ați văzut. La anul nou a făcut într-un an, de Crăciun am trecut, mă tem că a dat cadouri la copii centru așa. El e om deștept, după zi, om, da, cum e în țară, ce faci, eu n-am, nu mă pot spun că e bun, că e rău, că e... Oamenii sunt jelui, că adică și-o promis n-o făcut. Da, alții le place. De promis, promis, dar de făcut nu fac. Eu n-am, da, chiar și în Ucraina, una și ea, în primul rând, la cum am înțeles, la președinte și nu dă voie, nu face el singur tot asta, e zis sfetul, da. Dar să schimbi ceva, cum spun ei, ca chiar eu lișna n-am văzut nică. Nici zarplat, nici pensii, nică.
Satul a fost un sat primul din raion, cândva, cu sovieții. Dar acum e nicăieri, mahala asta la noi. Patru bărbați au murit anul ăsta. De anii ei, pritom de anii ei. Și ia că aici noi trăim. Pe timpul sovieților, satul nostru era foarte dezvoltat. Era sat frumos, cu multă populație. Și cu toate că n-avem lefe mari, dar noi trăim normal. Țara noastră trebuie să ajungă capul să fie gospodar la dânsul acasă, singur. Eu, după cât văd, se zbat. Cred că vor să facă bine țării și unul și altul. Și unul și altul, adică cu toate că politica e așa, e împărțit în diferite direcții, cât îți dau vina unul pe altul. El, ca tare, cum miliardul ăsta, el, ca când se învârtește, am iar din nou aici, e o părere, dar eu nu știu exact. De pildă, Șor are magazine pentru pensionari. Și e un lucru bun. Eu nu știu. Eu nu pot să spun că de unii manieri, adică îmi pun întrebarea, dar de unde are el bani și face orașul Orhei strălucit? Chiar la sară, ora ta. De unde are el bani și de la pensionari? Aici, de fapt, încă... Să eu zicem, de vorba aș da, dar n-am de unii să dau. De vorba aș da la mai mulți sărași. Lucrul ăsta, am întrebarea asta, dar nu pot da răspuns, fiindcă eu nu știu. Da. Să zic că el, să zic că el a furat, că el a furat, poate a furat, dar eu nu știu. Nu pot să garantez că el a furat. Îl învinovățesc pe Plăhădniuc că el a furat de atâta are. Și toți ministrii, toți suntem de dânsul și el îi conduce. Că tot monopolul în mâna lui. Poate că și așa e, dar eu iar nu pot zice exact. Atâta lume știi, toată țara, dar țările prin prejur știu că Moldova s-a furat și se zbat și nu găsesc și neopărat. Chiar asta e ceva, chiar la un copil mic, la 10, la 8 ani de zile, el deja poți gândi. Eu dacă aș fura o geantă la alt eleu oriceva, mie m-aș găsi repede. Dodon, ești de oameni gospodari, băieții educați. Învățat bine la școală, chiar unul dintre fratele lui a învățat cu băiatul nostru cel mai mare. De mult, eu ca meșter, de multe ori am lucrat la dânsul, că meșterul ajunge în orice gospodărie unde este chemat. N-am impresii rele despre dânsul. Chiar când Dodonul a fost votat, jumate de sat, pare că nu a fost la noi 50% din voturi, dar undeva tot au fost multe voturi pentru dânsul. Probabil tot din faptul ăsta că știu familia lor, sunt lucruri care eu nu-s de acord cu părerea lui. În ziua de azi, dacă s-ar întâlni cu mine și ar zice, cum îmi zice neba de acolo, și zice neta, părerea mea asta, eu aș spune în față, zic că eu aș făcut că nu-i bine așa.